Gata băieții, mergem la cantor, băieții. La cantor. Uite la zomalo, bă! Bă, băiat, bă, ăsta fumează, bă, aici. Băi, aici e loc pentru antifumători, da? Uite, bă, moș aici. Da, tu lasă copiii în pace, nu e ziua. Băi, va da moș, uite, Barbu Slibi. Bă, de unde știi, mă, numele? Barul tatai. Bă, care, bă, mașina Da, prostă, bă. tatai Bă, tractorul. hai să conducem, bă. Ia, Merge, bă, e stricată. N-are motor. duc eu un volan de la. Bă, care e zombie, bă? Zombalou! Zombalou, aici e, nu e. Zombalou. Nu. Apropo, ăsta care e pe lângă mine e BHL. Care e? Eu sunt, da. Da, da. Eu, Hai, ja. te Hai la Ștefanel, hai, ja. Hai, bă. Bă, hai am puțin, că am și metin deschis de... telefonii. Bă, acum eu fac ceva pe metin, dar voi continuă, da. Deci să vă abonați, că de nu vă tai. Vă tai tai. Nu tai bufie. Hai, bă, băiatul, unde e băiatul? Hai, bă. Băiatul, ia o granată, unde ești băiatul? Aveți grijă să nu vă întâlniți cu acest băiat, că e... E grav, bă. Bă, băiatul, bă, mori, bă. Mori, pula mea de electronică. Așa, mă. Acum de la căpălău. La căpălău. Hai, bă. Căpălău. Nu. Așa, mă. Ia să mă bombardeze, nu. Nu. Stai acolo. Ce tare. Așa, mă. Stai cu de-alea. Stai cu luminiță. Așa, mă. Da, am luminat. Aoleu. Luminat-o, bă, nu. Nu. Așa, mă. N-am nici armură. Da-mi bani. De mele însă. Și pentru un zombalul ăsta strivit așa. Așa, mă, mor. Așa, eu l-am luat, bă, băi, nebun să frăgar rău. La ce scor am. Păi de, ca să văd dacă se aude. Nu e chiar așa. Mori acolo, bă. No, lol. Care-i, bă? Survivor! Bă, ăsta, Cosmin e gay, unde ești, bă? Mai auzi, mă? Da. Așa, mă. A, bă, vine la mine, vii? Nu vii. Acolo, bă, uite-l. Ia-l! Mușcă de varice. Uite, bă, că aici că ăla are HP de la puțin. Nu lăsa să mare, scape. pardon. Ceva? Nu lăsa să scape. Doamne ferie. Stă acolo singur. E singur, băia. Așa, mă, duceți, așa. Țiganii! Curățări! Fer! Bă, uite, bă, se poți, bă, și scrie de Mi-a la... picat sistemul. Da? Nu vreau. Bă, cum se... Arici, bă. Uite, bă, Ariciu, bă. Ia la Arici. Arici! Împunge-l. Uite, bă, Ariciu! Împunge. Uite, bă, lupul, bă! Lupul! Împunge. Lupul! Hai, câțu, hai! Jos, băiatul, jos! A, uite, bă, mă ascultă, vezi? Hai, vino ca, câțu! Hai, vino ca, câțu! Bă, putus! Vino, bă! Uite, bă, câta lupul, bă! Așa, bă, mori ceva acolo, nu trebuie. Și când mai ai HP, vin eu, știu eu. Este violator. Na, uite, bă! Violator în serie. Au, bă, ăștia profesional. fac gangbang, bă! Gangbang! Nu-i las să plec, nu. Așa, mă, eu că am iau de mici, n-am treabă, bă. Ce mă, ce fac pe lău, de? Bă, de-te, bă, ușor, bă, băiatul. Dar ce ne bă, nu vine, așa. Nino? Da, Nino. Nino. A, bă, că mai avem o zi și la vacanță. Să mă rămân. Așa. Uite, bă, ăsta omoară zombie, dar nu are niciun frag. E mișto, băiatul. Hai, bă, omorâți-vă acolo, așa, cu la în gură, așa. Acum vreți, bă. Ce? Bun. Băgați cenzură, nu? Cenzura. De cenzura. Acasă. Bă, uite, bă, eu fug un zombalul ăsta. Acasă. Bă, sul ăsta i-a venit ciclu, bă. I-a venit ciclu pe haine. Uite-l, bă. Au hotăl pe ăla, iau, n-are treabă. Chiar așa am văzut unul. Un ca, Da. un ca meu. Un ca chef. Da. 6 cai moși, mă. Bă, dă-te, bă, 6 bă, cai. altul care i-a venit ciclu. Așa, mă, gata. Ce Ia, floare gata, are? să luăm noi acum un jet pick. Dă cu jetul. O
Copilul Hai, de... mă, go. Ce bă? A, e zombalău. Bă, nu mai e zombalău. E altul. E mai de la măciumec. E măciuca. Bă, nu, șef. E măciuca. Măciuca poli. Așa mă mori. Morim. Haide. Doamna de electronică. De bă, ce? Bă, ăștia scrie pe server, bă. Ăștia scrie E pun el. Bă, nu-i voie cu grafiti aici! Nu mă arăt! Ară fanii mei care am 3, bă. Deci ai grijă. Deci, Care 3? nu știu. Ăla pe Antonio, unul care s-a băgat la giveaway și încă unul. Nu știu care. Cred că eu. Bă, unde e bă Gedu? Așa e, mă. Nu urmă. Mamă, ce pervers i-am dat la ăla, bă. First blood, cred. Da, bă, first blood. Îl faci pe tu, mă? Ha? Îl faci pe tu? Normal. Normal? Mamă, iar bă, i-am dat perversă, bă. Bă, sunt pervers, bă. Ca pe Târgovna? Ce târgă ca pe Pantelimon, bă. Pantelimon. N-ai mic copil. Gog. Uite, bă, ce se învârte asta. Are, bă, Marele Gog. uite, bă, ești papagal. Da, avea la tag. Gog care rupe lingura, ești nebun. Cine, mă? Gogul care rupe lingura. Bă, nu mă. Stai acolo, băiatul, mori. Stai acolo și mori. Mori în pace, da? Hai, bă, băiatul, mai au, bă, stai, bă, acolo. Mai au o bucată Uite, bă, după 69. ochi. Hai, bă, s-a dus 69. Ce, mă? Mai au o uite, bă, i-a bucată dat după perversă. ochi. Bă, sună telefonul. Mă sună bunica mea, lasă, BRB. Telefonii? Da, hai că încheiem aici. Știm, hai, boi.